foarte încet. Hai, nicio fie repede, aici, marțea. Poftim? Și ce dacă? E. Hai. Hai să mai mergem, dacă sau. Frații e aici. Nu văd. Ce? Mai în față sau? Uite, de exemplu, hai să oprim o dată aici să-ți arăt, măcar. Da? Doar ți arăt, probabil că sunt ăia pe plajă, sau poate nu sunt, poate